Vă mulțumesc că ați intrat în jocul nostru și ați acceptat darurile noastre, în ideea în care încercăm să refacem cumva cât se va putea de puțin atmosfera cernaclului flagrant. Ca să nu vorbim prea mult, că doar știți că nu mă pricep, o să vă prezint invitații noștri și spunem bun venit lui Teodor Morar. El este prietenul nostru și al nostru și al Calafatului și așteptăm să ne spună din nou despre cartea lui, nu-i așa, care este pe final. Da? Bine revenit, Walter Ricolz. Bine v-am regăsit, dacă nu știu dacă, de fapt eu doar am fost un pic plecat să am de unde să mă întorc, știi? Am plecat un pic și eu sunt plecat mai tot timpul cu mintea, că de-aia am și ieșit din învățământ, că nu mă mai puteam concentra la ce trebuia să fac acolo. Am zis că mai bine omor mintea cu ceva frumos, adică cu a încerca să vă dau din emoțiile pe care eu le am, pe care le-am trăit și pe care le reinventez de fiecare dată. Că deja sunt aici pentru a doua oară, dar cred că sunt atâtea amintiri frumoase. Acum două zile eram la Brașov și în timp ce cântam, îmi reaminteam întâmplări frumoase cu oamenii din sală pe care îi revedeam. Să dea Dumnezeu să ne vedem și a 100-a oară, că așa trebuie, este anul centenarului. De ce n-ar fi și centenarul întâlnirilor cu Walter? Da, dar eu vreau să spun că data trecută am încheiat spunându-ți că ești un om minunat. Și vreau să încep asta seară spunându-ți că ești un om minunat. Și de ce? Pentru că, știi, domn profesor? Da, tocmai. Citeam undeva, stelele de departe strălucesc, pentru că se reflectă lumina. De aproape sunt numai pământ și praf. Așa și eu. Nu știu dacă sunt un om minunat, așa se vede, dar maschez pe cât pot. Se vede așa și sunt convinsă că și de la prietenii mei. Deja mă trec și pe apele. Și am să spun așa. Pe 15 fiind ziua ta de naștere. La mulți ani, Walter! La mulți ani! Spune că totul e simplu, iluzii ar sta în zadar. Redă-mi răsuflarea în pripă și lasă-mi speranța măcar. Nu-ntoarce privirea în taină, nu spune nădejdea într-un pas. În fie ce nasturi din haină, un fir de amintire a rămas. Nu-ntoarce privirea în taină,
haină, un fir de amintire rămas. Ai fă-te comodă, fă-te, înfruntă-ți tendința spre nu, renunță-mi te rog la orgol și cântă-mi din nou vulevo. Ai fă-te comodă, fă-te, înfruntă-ți tendința spre nu, renunță te rog la orgol și cântă-mi din nou. De exemplu, muzica Walter Ghicolescu, versuri Teodor Morar și desene pe nisip, pentru că asta a fost Mariana Pachiș. Wow. Nu știu cum ar dar eu accept provocarea încă, înainte să o fi terminat. Da, mi-ar face plăcere. De fapt, da, vrei să-i spui personal? Păi unde să-i spun personal? Aici. A venit pentru tine la București. Gracias.
sunteți doar un... Este cântecele nostru, Mariana Vaghi, și un om minunat. Deci este un mare artist, am să vă spun, o să căutați pe internet și o să vedeți despre ce este vorba. Este inclusiv în cartea recordului. Are cineva un distanul calm? Și doamna ne onorează în prietenia. Acum poți să te rog să intervină acum, ca să le povestească despre ce e vorba. Da, profesorul pus acolo, să-i de toată lumea, să-i de acolo, de acolo, eu care nu sunt obișnuit. În primul rând, bună seara, Calafat, bună seara tuturor și mai ales gazdelor care sunt extraordinare. Se aude până la București cât de multe evenimente frumoase și importante. Se realizează aici, la karma. Probabil că este o karma a celor două surori să facă lucrurile să fie mai frumoase, să curgă pe Dunăre, dar în același timp să aibă rezonanță. Și de aceea mi-am dorit, aflând că este ziua lui Walter și pentru că noi nu l-am cunoscut și eu i-am cunoscut muzica, probabil că și el a văzut ce fac și pentru că odată s-a oferit să vină să cânte. Și am zis, uite ce om frumos care se oferă să cânte, așa cum și eu mă ofer să desenez. M-am gândit că este momentul cel mai bun să ofer ceva. Și lucrurile care se oferă din inimă au o rezonanță mai mare, pentru că ele nu au o valoare materială, ele au o valoare spirituală. Așa cum fac și doamnele. Și țin să mulțumesc că evenimente adevărate se fac în ce în ce mai puține. Evenimente sponsorizate de ministere sunt din ce în ce mai multe. Evenimente care abundă în ultimul timp, pentru că festivalul, orice festival are o rezonanță, sunt multe. Dar așa cum te simți într-un loc mic ca această librărie, așa cum se dezvoltă lucruri frumoase și știm să apreciem un artist, așa cum este Walter, și încă o dată îi spun la mulți ani și îmi pare rău că n-am cântat cu toată lumea, dar surpriza trebuia să fie surpriză. Vă mulțumesc foarte mult! Am un canal de YouTube, fac filme multe, de animație și le fac ca să fie un dar pentru voi toți, dar astfel în special pentru Walter. Pentru că Walter m-a invitat să mai rămân. Să facem un pic de microfonie. Pentru că Walter m-a invitat să rămân, o să încerc să rămân, ce să fac, doar nu sunt în trecere. Așa, fără să... uneori vorbesc fără să gândesc, se mai întâmplă. Dar ați gândit foarte bine, pentru că, de fapt, Dumnezeu ne-a dat un lucru foarte frumos. Eu desenez în lisip pe anumite platforme luminoase, dar astăzi voi desena în lisip pe o platformă cu cărți. Și cărțile vor fi dezvăluite în momentul în care voi da nisipul la o parte pe muzica, versurile și interpretarea lui Walter. Deci veți avea nu numai un moment filmat, ci un moment care va fi live. Mulțumesc! Care a avut șansa să fie lăudat de Adrian Păunescu. Asta o despre ea. Telefon peste moarte este un cântec excepțional și nu spun eu, a spus Adrian Păunescu. Și noi ne bucurăm, Walter, că astă seară le facem ușor, măcar, nu știu să spun eu procente, cenacul flacăra. Mulțumim încă o dată! Cea mai simplă treabă pentru mine este să mă așez în fața microfonului. Până aici este drumul lung în ceea ce privește emoțiile. Am să mai reglez un pic pentru că trebuie să vă spunem, să mai spunem o dată că dacă sufletul tău înțelege de la rog până la imnuri și rugi, te salut, te salut, tinere tânăridaș, te salut, te salut, generație în blues. Există niște oameni pe care îi iubesc.
conștiinței și-a parteneței mele, se învârtesc în jurul a 20 de ani. Se cred crocan și șmeche și vor să fie stele, sunt une ori teribil și alte ori vulgar. Părinții spun adesea că nu mai știu să-i crească, dar țineți bine minte, voi cei scârbiți de ei, că ei sunt la nevoie, armata românească. Dacă sufletul tău înțelege, de la rog până la imnuri și rugi, te salut tinere în Adidas, te salut generație cruci. Dacă sufletul tău înțelege, de la rog până la imnuri și rugi, te salut tinere în Adidas, te salut, te salut generație cruci. Doamne cărora nu le-am cântat niciodată și pentru că dacă mă doriți acasă, doamnelor, pe suportul magnetic este cel mai bine, spun asta pentru că viața cu un artist, ci că este grea, frumoasă, dar foarte grea. Eu n-am trăit cu un artist și nici nu sunt unul. Dar așa se spune, am citit în niște cărți pe care le-am pus și eu mâna din când în când niște cărți, pe lângă cele de matematică. Pentru cine nu știa, în timpul liber sunt profesor de matematică, nimeni nu-i perfect în viață, fel și așa. Bun, piesa este pe albumul Popasa în alt cântec și se numește Păcat. Știu că pentru ea această stare
stihul cald și nou. Iar când totul nu era hazard, ci doar lacrimă și suflet și iubire, n-am iertat femeia care iartă și mă îngropâinește în amintire. Știu că mai trăiește undeva femeia pentru care eu nu am cântat. Lacrimile mele rece și mai simt furia, versuri nervos și cadența. Te iubesc, femeie necântată, și începând de astăzi am să scând. Mai trăiește undeva femeia ce-a iubit poetul blestemat. Versul meu a spart acum tăcerea pentru care atunci nu a cântat. Știu că mai trăiește undeva femeia pentru care eu nu am cântat. Lacrimile mele reci mai simt furia versului nervos și cadența. Și ți-am spus ceva când m-a dat la piept. Dar tu n-ai auzit. Pentru că între noi treceau într-una mașini și ape. Și mai ales munți. Și tot globul. Mai privit în noi, dar ce să vezi? În emisfera mea tocmai se făcuse noapte. Ai întins o mână, ai dat de noapte. Eu am cuprins de umeră frunză. Știu că mai trăiește undeva femeia pentru care eu nu am cântat. La un moment dat eram, cântam o piesă lui Eugen Abraham, pe care v-am mai cântat-o, probabil, aceea. Când văd pe rost, eu mi-aduc aminte de ce. Și cântam și vedeam cum venea țânțarul și am zis că se va nimeni să nu vină către mine exact când aveam gura deschisă, zic, poate. Și m-am uitat la el. Când văd părul tău, zic, da. Deci pe cuvântul meu am zis, hai că dau, mă dau la o parte, poate. Nu, a venit exact glonț, știți cum, ce vezi, aici de mine. Nu e deloc plăcut. Ați mințit țânțarii vreodată? Nu, nu. Nu e plăcut. Mă spun, dar ideea este următoarea, că sunteți foarte... Veniți cu foarte multă căldură către mine și nu spun de gradele astea Celsius și nu prea știu cum să mă comport. Adică, în afară de faptul că încep să văd ca un copil. Și atunci mai bine fac ce știu mai bine, adică să cânt. A fost piesa Păcat, versuri Eduard Zale, de pe albumul
ocupați în alt punct. Și pentru că veni vorba despre... În acest spectacol, această întâlnire este sub semnul poetului Adrian Păunescu și al Cenacului Flacăra. Există și un album Adela Păunescu pe care, din păcate, nu îl mai am. Și atunci vă promit că în momentul în care voi reedita albumul, vi-l aduc să ne bucurăm pe unul. Dar vă voi cânta piesele de pe album. Tocmai de aceea, cum e matematică, voi începe cu o piesă care nu este pe album. Tot pe versul de Adrian Păunescu, Miros de coasă.
sună mama. Sună telefonul. Lasă telefonul în pace, fiindcă noaptea asta, noaptea asta, mamă, nu te găsi. În seara asta, mamă, lumea e a mea, o lume de 20 de ani. Privește-i, mamă, jocul și taci, nu întreba, e foarte simplu. Grupul Ecoul Taina. Hal de surprize. Deci am găsit camera de la hotel plină de inimioare. Pe cuvântul meu, dacă nici în filmele... acestea sunt doar trei dintre inimioare. Închipuiți-vă când am intrat, călca, erau peste tot. M-am uitat, zic să nu stric vreuna. Inimioare, multe inimioare și frumoase. Și vreuna scrie, de exemplu, familia Karma ți-a dus dorul. Imnul Karma ai cântat și mulți fani ai câștigat. Karma te iubește și eu vă iubesc. Cine a scris versurile? Nu scrie? La nu, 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 nu. Un călător de sculți. Da, da, stați așa. Deci credeți-mă, am inimioare, inimioare, inimioare pe oglinzi. Intru la baie. Inimioare, inimioare pe oglinzi. M-am uitat la cabina de duș, zic. Nu cumva să le ud, că păcat de ele. Dar le-am adunat pe toate, n-am pierdut niciuna. Dar vreau să vă arăt altceva. Unde e băiatul ăsta? E acolo cu un obiectiv în mână. Băiatul ăsta pe care îl vedeți în picioare și care are o fetiță superbă. Despre doamna lui nu pot să spun nimic, că e el de față. Dar... Icoană cu picioare lungi. Că e poet. Uitați ce poate să facă omul ăsta. Că îl vedeți așa, ziceți, a, e un băiat care face și niște poze. Deci în viața mea n-am văzut, și am văzut multe, credeți-mă, în viața mea, n-am văzut niște opere de artă atât de frumoase, în miniatură. Uitați ce știe să facă. Dacă mă uit la cel de aici, după ce mă recunosc, arăt așa de bine, mă recunosc după tricou atât. Nu-mi dau seama că eu aș fi. Deci am primit într-o mână de imagini, adică înseamnă o poză face cât 1000 de cuvinte, nu? Sau 2000 de cuvinte, înseamnă că sunt câteva mii de cuvinte aici, în care am primit ce s-a întâmplat la prima mea descălecare la Karma, să spunem așa. Excepțional. Îți mulțumesc mult de tot. Dacă fiecare organizator, nu vă mai spun despre aceste două fete, pe trei pe care le cunoaște și știți că se țin de prostii, adică fac tot felul de surprize oamenilor, că norocul meu că stau bine cu inima, chiar stau. Aia cu bisonul Karma a fost așa de... Am crezut că zice cineva, imediat vă dau, vă ajut un evantai. Dar dacă ar avea un om ca el, astfel de organizator, ar rămâne asemenea opere de artă. Am înțeles că este și unul mai mare aici, undeva la... Chiar impresionat. Și nu mi-a plătit cu nimic, să știți, nu mi-a dat nimic pentru asta. Dar fericitări încă o dată și... Bine, și am primit și DVD-ul cu filmarea de data trecută. Bun, și acum pentru că am spus asta, mergem mai departe. Dacă ne știm de mult, Tot de la grupul Ecoul era replica primei piese, replica care nu este spusă de mama, sunt convins, dacă veți asculta. Deci întâi spunea mamei să nu mai caute și acum îi spunea așa. Aseară te-am așteptat și n-ai venit, poate te-ai supărat. Sau poate ai adormit. De seară să nu mă aștepți, de seară n-am să vin. Stop, pentru că
suntem live și avem voie să facem asta, să nu cântăm ca niște pisicuțe, da? Dăm mai jos cu un ton, chitară. Adică, vedeți, dacă făceam playback ce se întâmpla, nu puteam. Am văzut pe unul odată un celebru cântăreț într-o fotografie, dintr-un concert de la americani, pusese capodastru și el cânta cu mâna aici, știți? Adică nu se mai întâmplă nimic dacă pui mâna dincolo de asta. Până acolo mergeam cu playback-ul. Bun. Este live totul. Aseară te-am așteptat și n-ai venit. Poate te-ai supărat sau poate ai adormit. De seară să nu mă aștepți, de seară n-am să vin. O, nu n-am să vin pentru una seara atât și o cană cu vin. Speram ca într-o zi și tu să mă iubești, dar din romanțe știi. Și aș mai fi spus, mi-ai băut și vinul și tot nu ne-am iubit. De seară să nu mă aștepți, de seară n-am să vin. Pentru două vorbe, la o cană cu vin. De seară să nu mă aștepți, o nu n-am să vin. Pentru bună seara, noapte bună, atât. Dacă mi este permis să fac un apel pe imaginea textului a profesorilor de limba română, acea întrebare care venea ca un limbaj de lemn. Ce-a vrut să ne spună poetul? Nu știu ce-a vrut să ne spună poetul. Pot să spun ce-am înțeles eu dintr-o poezie, da? Să nu generalizăm. Să nu generalizăm, da. Unu, femeile au fost întotdeauna mai pragmatice. Adică, fraie, dacă vii doar să bem un vin, stai acasă, că am treabă. Da? Asta am înțeleg eu de acolo. Că, na, ce-am făcut? Corect. Da, corect. Doi... Despre punctul doi, povestim mai mult. Da, vedeți, atunci era totuși, se spunea frumos, că nu mai veni, nu știu ce. Dacă ar fi să căutăm o piesă care să vorbească despre asta... Gândeam, bine, dar nu o cântăm, că nu este din genul, dar mă gândeam așa la acea piesă, mai modernă un pic. Numai un la se aude în loc. Deci vă dați seama, doamna între timp a evoluat și a ridicat tonul, urla. Și eu spuneam, am înțeles ideea, cum a zis? Ai risipit iubirea pe un dobitor, deci n-ai vii din casă. Asta aștept, iubitor. Liberă să-mi stau, aerul perfect, draga mea, fără tine. E mai bine. Am și timp pentru mine. Acum întrebarea este, cine spunea refrenul? Ea sau eu? Cine se bucura? Amândoi. Pentru că mai erau bani care două... Prietenii vorbeau, dragă, aseară m-am despărțit de iubitul meu, dar nu. Și am coborât și la un moment dat am auzit o pocnitură. S-a împușcat? Nu, idiota, de sfârșit o șampanie. Deci, vedeți, nu se știe cine se bucură de text când spune asta. Bun, dar nu, să ne întoarcem la cenacul facă, da? Și am să încerc din aducerea aminte, deși...
nu întotdeauna, știți, memoria ne mai joacă feste. Și cum spunea un profesor de-al meu, ca orice lucru de genul feminin, te lasă în cea lumea mai dragă. Memorie, adică asta. Așa a spus odată la un curs. Și totuși mai cred în pereche, și totuși ceva s-a întâmplat. Pretenții nici n-am de la lume, un pat întuneric și tu. Intrăm în amor fără nume, fiorul ca fulger căzut. Și totuși există iubire, și totuși există blestem. Dau lumii de știre, iubesc, am curaj și mă tem. Și totuși există iubire, și totuși există blestem. Dau lumii de știre, iubesc, am curaj și mă tem. Făcându-și același reproș. Și tu și iubirea există, și moartea există în ea. Îmi place mai mult când ești tristă, tristețea de fapt e a ta. Și totuși există iubire, și totuși există blestem. Dau lumii de știre, iubesc, am curaj și mă tem. Și totuși există iubire, și totuși există blestem. Dau lumii de știre, iubesc, am curaj și mă tem. Și mi-alegi aproape goară, prin vene, vise și privire, să te iubesc prin rătăcire. Și totuși există. Și totuși există iubire, și totuși există blestem. Dau lumii de știre, iubesc, am curaj și mă tem. Și totuși există iubire, și totuși există blestem. Dau lumii de știre, iubesc, am curaj și mă tem. Iubesc, am curaj și mă tem. Nu am știut când ești malat și aprins în mine o speranță, chiar dacă suntem trecători în lume plină de culori. Nu am știut că ființa ta este lumină de la steagă, ce mi-a prins în amintire o dulce și o ultimă iubire, și totuși există iubire. Așa făcea și bossul, stăteam, dormeam acolo și într-o dată chema pe altcineva. Și acum trebuie să vă povestesc și ultima întâmplare personală cu domnul Păunescu, pentru că apoi nu ne-am mai întâlnit și când ne-am văzut ultima dată, doar eu, noi îl vedeam. La ședința tehnică mi s-a spus să cânt cele două piese despre părinți. Este vorba despre Telefon peste moarte și Scrisori către mama, cele două piese într-adevăr despre părinți. Când știam că trebuie să cânt Telefon peste moarte, aveam capodastru pus în spațiul 2, muzicuța de gât și stăteam cu glonțul pe țeavă să aștept momentul, știți. Eram la Năvăda și se și transmita la OTV.
spectacol. Și la televiziune timpii morți contează foarte mult pe asta. Într-un spectacol mai dai cum mai dai, dar faptul că e la televizor. Și mă cheamă și spune și acum, Walter Nicolescu vă va cânta o piesă despre părinți. Eu cum știam că ambele sunt despre părinți, m-am dat un pic de la microfon, dar dumnealui era la 4 metri, 5 maxim, nu știu, 4 metri să spunem, și întreb, care din ele? Dumnealui n-a auzit. Și am mai zis o dată. Eu, care piesă? Într-un final, când a auzit despre ce este vorba, a zis, telefon peste moarte, atunci începe Walter să caute capodastru, nu știam unde, pentru că eu venisem pregătit ca o floare, fără, am zis, probabil că o să cânt întâi scrisori către mama și apoi telefon peste moarte. Când într-un final am înțeles despre ce piesă este vorba, am început să caut toate dumnealui, hai Walter, hai Walter, pentru că deja timp era. Și când vede că nu nimeream, bine, treci la loc, următorul. Am plecat de la microfon, la televizor asta s-a văzut, că m-a dat înapoi. Am plecat de la microfon, s-a negrit așa tot cerul. Îl cheamă pe următorul coleg, dându-și seama dumnealui că totuși probabil că a greșit, așa? Nici n-ajunge celălalt coleg la microfon, face doi pași dintre ceilalți, trece înapoi și tu, Andrei, vină și povestește-ne despre nu știu ce. A vrut să, probabil a vrut cumva, sau sper eu, că a vrut să-mi salveze cumva imaginea în acel moment. Când m-am întors a doua oară pentru piesă, eram pregătit până în dinți, știți cum? Deci totul era pregătit doar să încep. M-am dus și fusese la microfon un coleg un pic mai mărunțel. Nu că aș fi eu foarte înalt, dar... Și da, am mai spus asta. Credeți că am mai stat să mai trag de microfon? Să mai... Nu, m-am dus și am cântat ceva de genul ăsta. Nu mai fac ce pauză. Am găsit o soluție să nu mai mișc nimic. Bun. Ideea este că, între timp, domnul Dan Diaconescu coboruse în mulțime și făcea baia de mulțime și toate doamnele îl întrebau Elodia, Elodia, știți, era bucată. Încât eu la televiziune n-am mai apărut. Era cineva mic în spate acolo care cânta ceva. Dreptatea s-a făcut, din păcate, spun din păcate pentru că la moartea domnului Comunescu, la știri, au fost date imagini de la ultimul spectacol, cel de la Năvodari. Cine credeți că a cui piesă a fost dată? Da, ok, erau de la mine. Deci, cumva s-a arătat că am fost eu pe acolo. Am trecut, dar inițial nu. Și la final mi-am cerut și eu scuze, domnule, am înțeles, a zis, da. Eu chiar n-am avut curaj să cânt ce doream eu. Toți mi-au spus, trebuia să cânt scrisori către mama și apoi, normal, trebuia să te lase să cânt și telefon peste moarte. Bun, am să vi le cânt. Dar nu te-am întrebat dată, feră, că sunt prea... Ceva? Să mai vin de acasă, mamă. Să mai vin de peste moarte. Uitătorii fii te cheamă de departe. Prea departe. Scara podului se frânse, scara pivniții e bună. Pe pereți un fel de plâns e, om cu om nu e împreună. Apa din fântână are, de la moartea ta încoace gust, de lacrimă și sare, mama. Tata, ce mai face? Să mai vii pe acasă, mama, să mai vii de peste moarte. Uitătorii fii te cheamă, de departe, prea departe. Să mai vii pe acasă, mama, să mai vii de peste moarte. Uitătorii fii te cheamă de departe, prea departe. Prin comuna noastră oarbă nu mai vine nicio veste. Tu de dincolo de iarbă vezi mai bine ce mai este. Lemnul a început să geamă, strâns de fier în trunchiul roții de pământ. Ești astăzi, mamă, de pământ. Vom fi cu toții.
departe, prea departe. Să mai vii pe acasă, mamă, să mai vii de peste moarte. Uitătorii fii te cheamă de departe, prea departe. Să mai vii, mamă, să mai vii, mamă. A lui Vasile Șeicaru. A trecut foaia cu Cucubeții prin față și mi-a rămas setată. Care este cam așa. Ce dacă vine primăvara, atâta iarnă e în noi, că martie se poate duce cu toți cocorii înapoi. În noi e loc numai de iarnă, vom îngheța sub ultim gel, ori pe căini, pe copci de gheață, ca un stinger spre alt stinger. Primăvară, care-ai fost, nu veni, n-ai niciun rost. Poți să pleci, suntem reci, iarna din pe veci. Primăvară, care ai fost, nu veni, n-ai niciun rost. Poți să pleci, suntem reci, iarna din pe veci. Și vin din patriile calde, cocorii toamne ce trecut, și cuiburi au murit la streșii, și lângă mine nu ești tu. Schimbări mai grave decât moartea au fost și sunt și vor mai fi. La mine în suflet este vihor și vine bun să facă schimb. Ia-ți înflorirea primăvară și toți cocorii emigranți. Primăvară, care-ai fost, nu veni, n-ai niciun rost. Poți să pleci, suntem reci, iarnii pe
sau bord, ninsor pe tâmpă. Hai să mă ieți altfel, hai să mă pierzi. O lumea prin lune, pe măritoare, și văd grădini cu mari lumini de foc. Sub mâna mea deja planeta moare și în urecheam continentul rog. Hai să mă ies în fiecare noapte și să te ving în fiecare zi. Să gem de mine ca un lucrând, să ne iubim într-un
un cuvânt până când sufletul se pierde între suciună și regrete. Mă mai aștept, mai vrei, mai știi, eram frumos și eram divin, contează doar câmpa de-a mea și dragostea ca un parfum. Care știu, poezie care știu că a fost scrisă pentru... După această piesă putem face pauza aceea pentru țigara dumneavoastră, țigara dumneavoastră, da? Și să mă schimb și eu că am și eu un tricou alb. Nu doar vreau să stăți în alb. Am și eu un tricou, dar aveam o regie a noastră așa un pic. Vă spuneam că următoarea poezie a fost scrisă pentru doamna Carmen Păunescu. Pe atunci domnișoara Carmen Antal, care i-a spus. I-a cucerit inima domnului Păunescu și care s-a transformat într-o iubire de viață. Se spune cam așa. Haide, haide, fată, să te aștept, n-am să mai pot, naște-te odată, să nu fiu bătrân de tot. În oraș e noapte, am o floare la revel, cu un fel de șoapte, te mai caut, te mai cer. Haide, haide, fată, să te aștept, n-am să mai pot, am să închei această primă parte sau prima parte din cele trei părți, că nu doar n-am ajuns la jumătate, cu un cântec pe versurile lui Teodor Moran. Doar să caut poezie. Nu-mi
te iubesc. Poate este târziu, nu-ți spun te doresc, dar te caut pustiu. Omenescul strivit de colpețe de-o carte, te mai simte firesc, este timpul și moarte. Nu-ți spun mai rămân, dacă sună a noastră, dacă cerul în mine și-a găsit adăpost. Ce furtună trece din pieptul deschis și cade pe versul amorul proscris. Îți voi spune atât, te aștept de o clipă, ca un înger din cer, ce-ar mai vrea o aripă. Da, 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 ca un înger din cer, ce-ar mai vrea o aripă. Nu spun până unde dacă acum ea ne doare sau ne urcă pe cruce. Nu spun te iubesc, doar așa fantazist, dar mă bucur că ești și prin tine exist. Nu spun te iubesc, obligată să fii. Îți voi spune atât, te aștept în clipă, ca un înger din cer, chiar mai vrea o aripă. Da, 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 ca un înger din cer, chiar mai vrea o aripă. Nu spun, te iubesc, obligată să fii. Ca un înger din cer, ce-ar mai vrea o aripă. Da, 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 ca un înger din cer, ce-ar mai vrea o aripă. Da, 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 ca un înger din cer. Ce-a vrut să spun poetul? Așa că îmi declară, în inima mea mai am versuri și emoții. David Goicoici, mă numesc. Da,
ziua lui, când a făcut 11 ani, își dorea un procesor de chitară electrică. Am pus noi acolo mâna de la mână și l-am luat. Și lumea știa că nu va fi procesor. El nu știa. Ce nu știau ceilalți este că proful a scos procesorul din cutie și i-a pus cărți de matematică. Și închipuiți-vă cum venim noi cu hârtia, desface, rupe hârtia, băiatul vede procesor, îi crescuse inima, așa? Nimeni nu știa. Eu aveam un rucsăcel în spate în care prezent procesorul. Și începe el și desface și desface și l-am dat, dă o parte folia aia protectoare, cartea de instrucțiuni tehnice, matematică. Dă prima carte, matematică. Deja începea să se negrease la față, după ce le-a, s-a uitat, a ajuns la fundul cutiei, le-a luat. Parcă am fi căutat un lac, știți? Și uita, băi, nu e! Le-a așezat frumos într-un colț, a stat un pic. Iar le-a luat. I-au dat la film, i-a început să plângă, dar stătea așa. Ceva de genul, băi, și la dânai, că o aveam în mână, nu se poate. Și l-am dat când am scos, dar îmi dau toți în jur, că eram adunat mai mult la ei acasă, și când am scos procesorul din rucsac și l-am dat la se vede pe pagina mea, am făcut live atunci. La care cineva îi scrie, vezi dacă strigi tare lângă proful tău că nu-ți place matematica. Despre asta e vorba în piesa care urmează, Viața de școală. Ia să vedem. Thank you.
sufletul mi îmbracă în haină. Sângere în seară de seară și uitat în vânt pe afară. Cântec de copil cu minte, sufletul meu încă simte cum îl mir și la păcești cu aceleași vechi povești. Cântec vechi și de demult, astăzi eu nu mai ascult, mai găsit și mai iubit, sufletul mi-ai înnoit. Și așteptându-te pe tine, plânge pe la uși străine. Cântec de copil cu minte, sufletul meu încă simte cum îl mir și la măgești cu aceleași vechi povești. Cântec vechi și de demult, astăzi eu nu mai ascult, mai găsit și mai iubit, sufletul mi-ai înnoit. Da-da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da. Însemnând în septembrie cu tabăra de folk pe care vreau să o fac, să o facem pentru copii de aici din țară, dar și pentru copiii românilor de dincolo, din Grecia. Pentru că, din păcate, am înțeles că nu prea mai vorbesc limba română și este, până la urmă, nu bine, dar normal când te muți într-o țară străină sau te naști acolo, nu te mai interesează țara de unde ai venit. Și atunci, prin aceste încercări, chiar și prin acestea, încercăm să-i aducem către frumusețea limbii române, chiar și prin folk și prin tot ce se mai poate. Până la urmă, România nu se promovează numai prin ansambluri folclorice și dansuri populare și muzică populară. Tot respectul și este amprenta României, dar ar trebui și muzica folk. Știți foarte bine, muzica folk înseamnă educație. Prin textele valoroase pe care le cântă, nu la mare, la soare, fetițele. Da? Despre asta este vorba. Și încercăm. Acum știți cum spunea Napoleon, pentru un război e nevoie de trei lucruri. În primul rând bani, în al doilea rând bani, în al treilea rând bani.
cu aplauze și pupii și inimioare date pe Facebook, nu, mulțumesc. Ea a vrut, de fapt, să susțină ce spun eu acum. Cu aplauze și pupii și încurajări pe Facebook, nu vom reuși să facem asta. Am făcut și o chestie de ziua mea, mi-am oferit cumva serviciile, promițând celor care vor depune în contul asociației, nu conta cât, să le cânt o piesă, practic să le ofer 5-6-7 minute din viața mea, în felul acesta, muzical vorbind. Nu, dar probabil că tehnologia încă este greu de stăpânit cu intratul online și chestii de genul ăsta. Nu este o problemă, noi mai așteptăm. Nu spun mai departe ce s-a întâmplat, nu au fost foarte mulți acum între noi că nu ne aude nimeni, doar rămâne pe camera acolo. Sincer, eu personal sunt în același timp bucuros, dar pe de altă parte sătul, ăsta e cuvântul, sătul de aceste... extraordinar, excepțional. Felicitări, maestre, faceți un lucru frumos pentru copiii ăștia, foarte bine pentru folk. Dar noi ăștia care suntem iubitori de folk sau care suntem chiar artiști și mă refer la colegii mei, credeți-mă că unul a zis, bine mă, bravo, îți dau și eu 10 lei din 2000 de euro cât le iau la un concert. Pentru că nu pentru mine cer. Nu am zis că vreau eu să-mi fac un album sau să-mi iau mașină. Am spus-o, n-am mașină, n-am avut nevoie până acum. Voi avea, nu e o problemă asta. Vreau să fac ceva pentru acești copii. Și dacă vreau să-i duc să se cunoască cu copiii de acolo, suntem invitați și la Madrid apoi, dar la fel. Suntem invitați, doar. Încercăm să facem ceva. Nu înseamnă că vă fac dumneavoastră observații departe de mine. Mă plâng unor prieteni, cumva. Sunt un pic, recunosc, dezamăgit de această frăție a lumii folk în care toți oamenii sunt frumoși. Ați văzut expresiile alea pe Facebook? Oameni frumoși, lume frumoasă. Probabil că așa se vede din altă parte. Eu personal aș susține o astfel de chestie, ținând cont de faptul că nu și n-am văzut foarte mult spunând vreau să duc acești copii nu știu unde. Mergem, ne luăm banii și eu recunosc că fac asta. Merg, cântă, îmi iau și banii pentru că din asta trăim. Facturile se plătesc nu cu inimioare pe Facebook, ci cu bani pe care îi câștigăm. Am ieșit din sistemul de învățământ, nu spun de ce, în două cuvinte, în trei cuvinte, nu mă fac, nu mă mai regăsesc. Așa, în acest sistem. Și atunci încercăm să facem și asta. Vă mulțumim. Mi-am scos și o chitară la vânzare, nu știu dacă ați văzut pe Facebook, am pus. Mai am să ofer cine romantice, dar nu sunt, nu e scriitor, nu dansez la bară, deci astea nu. Am zis că mă ofer pe aceste piese pe care le-aș cânta în privat. Și mai avem acel eveniment, dar nu reușesc, dar voi reuși, acele evenimente fiți, caritabile, care au apărut acum pe Facebook. Românul este orgolios. Și în acele evenimente unde poți depune chiar din tren sau din mașină cu cardul, se vede cine depune. Ați văzut, nu? Pentru, de obicei se fac pentru bol. Doamne ferește pentru să ai un astfel de caz și mă bucur că lumea reacționează. Am să fac și acel eveniment. Poate că văzându-i pe ceilalți că dau, vor da și ei. Noi tot vom ajunge. David a fost cu mine la 1 iunie, 3 zile am stat la Atena, invitați de ambasada României și cea a Moldovei și a fost excepțional. S-au prietenit deja cu copiii de acolo, relațiile se leagă foarte repede la vârsta lor. Mai greu este la noi când suntem încorsetați în fel de reguli, mai mult sau mai puțin reale. Asta a fost momentul publicitar, mergem mai departe, vă mulțumim de asta. Suntem cu diaspora folk și în suflet, și pe piept, și cum vreți, și în minte. Vă mulțumesc! Și pentru că David va merge poi mâine la festivalul Adrian Păunescu, la prima ediție a concursului de folk, și va concura cu o piesă pe versurile lui Adrian Păunescu, o să vă prezinte piesa cu care vrea să se prezinte cât mai bine acolo. Vă va prezenta acum piesa pe care acolo se va prezenta. Haideți că ați înțeles ce vreau să spun. Știți care e diferența între câinii lupi și ingineri? Că eu am fost întâi de toate inginer și apoi matematician. Amândoi au priviri inteligente, dar nu se pot exprima. Bun. David Doicoli. Piesa se numește Casa de Lemn. Pentru a ne îngropa, să mă încălzesc.
natura. Esența e un snop de amănunte, afară norii au un pat drăcesc. Se construiește casa de la munte, în care am să te duc, să te iubesc. Yeah.
niciun cântec. O piesă pe versurile acelui așa doar zale, care a semnat și versurile cântecului Păcat. Niciun cântec nu-i de ajuns pentru tine, draga mea, de-aș putea ți-l aș cânta dimineața și-napun. Niciun cântec nu-i frumos pentru tine, asta știu, cântec nou și cântec viu, eu ți-l aș cânta duios. Niciun cântec nu-i sublim cum eu mi l-aș fi dorit, să-ți cânt cum ne-am iubit și cum încă ne iubim. Niciun cântec nu-i de-ajuns pentru tine, draga mea, nici nu cred că s-ar putea. Voi scrie eu de-ndată altul care te-mi bată ca și vodka ce o bea. Niciun cântec nu-i ca tine, nici nu cred că s-ar putea, însă eu ți-l-aș cânta pe cel scris acum de mine. Frici, cum eu mi l-aș fi dorit, să-ți cânt cum ne-am iubit și cum încă ne iubim. Niciun cântec nu-i de-ajuns pentru tine, draga mea, nici nu cred că s-ar putea. Departe și nu întâmplător sunt aici cu diaspora, te voi ajuta pentru că există un centru cultural. Mai strige o dată, să se filmeze. Da, există un centru cultural care se va deschide pe 6 octombrie în Nuremberg și acolo nemții vor sprijini românii din diaspora și cred că vei avea o susținere. Deci nu e nimic întâmplător în lumea asta. Mulțumesc. Scrum, o altă piesă pe versul lui Adrian Păunescu, piesă care nu este pe, nici ea pe albumul Adela Păunescu, dar voi ajunge și la album imediat, voi cânta și de pe acel album. Acum fără să... De când am început să fac chitară clasică din clasa a noua, mi-am lăsat un ghi la mâna dreaptă. Doar la dreapta, un pic, pentru că efectiv ai nevoie, tehnic vorbind.
am stat în banca întâi, tot liceul. De când mă vedeau profesoarele, bine, erau și îngrijite, ok? Începeau, wow, ia să vedem, treceau pe la toți băieții să vadă dacă, știți cum era înainte de revoluție? Chiar și la liceu, ia să fateți mâini. La mine aveam noroc. Problema este că obișnuindu-mă așa, uneori mai sunt și accidente casnice. Și credeți-mă că vă cred acum pe dumneavoastră când spuneți, mi-am vrut o unghie, băi, ce... Pe mine, tehnic, mă încurcă un pic și... Îmi cer scuze dacă mai ratez câte o notă. Dumneavoastră nu simțiți, dar eu trebuie să spun. Cineva spune așa, dacă nu repet o zi, simt eu. Dacă nu repet două zile, simt criticii. Iar dacă nu repet trei zile, simte publicul. Cum dumneavoastră sunteți eu și eu sunt dumneavoastră, nu repet o zi, e de ajuns, se simte. Scrum. Vai, vai, vai,
de mai am, nu mă mai ai. Mici sunt obiectele pe aici. Noi niciunde n-aș vrea să țin pur. Și care celeg, de fapt, sunteți doamne, și care ați mai luat albumul, ați văzut eu fac un smile acolo, nu? Cu fațele alea. Are și el fața lui care este ziua unei doamne, nu mai văd. La mulți ani, doamnă. Da, aveai ochelari de aceea, acum au ochii căpriți. Îți dăruiesc puțin de cer, e o poezie frumoasă. Mai bei ceva? Mă întreabă el. Toarnă-mi, bătrâne, puțin de cer. Sau nu mai bine, toarnă-mi nisip. Vreau tăcerea din piept să o țip. Să spar durerea tăcută din noi, de umbre adormite în oamenii goi, apoi să ascult un urle de fiară, cum cade în nopți când pe lume e seară, când viața se pierde prin timp și desparte secundele triste din poet și din carcare. Toarnă-mi, totul se relevă. Am făcut un joc cu Radu, cu fotografă, și făceam și noi pe artiștii și a ieșit o poză care reprezintă poporul, dar de fapt
am privit plastic ca un artist, cum este Mariana, și mi-am dat seama că poetul ce este? Se crucifică pe cuvânt, e crucea lui, și învie în sufletul dumneavoastră, prin cântec. Transnanscam. Și am să vă rog în lateral să facem tot, să fim topor. Să fim zbor, să facem o poză afară. Măcar cu o mână, să mai aducem la aici. Da, da, puțin. Mulțumesc. Mă uitam acum că în sală sunt foarte multe rândunici. Spuneți-mi o pasăre grațioasă așa. Corumbiță. Dacă asta nu aflat de la cine, mă la pasăre pentru întuneric, o pași în oameni. Și o silueta albă vorbește abia șoptit. Dacă nu sunt indiscretă, domnule, n-ai închipit. O fi tânără, frumoasă, doamnă măritată sau fără multe bani, fetul scot chipritul și îl dau. Urc apoi o scară în fugă, dar cum trec pe coridor se deschide brusc o ușă și cu grijă încetişor, chiar în dreptul feței mele, scoate capul blond spârlit, o cupoană somnoloasă. Pe asta o cunosc eu bine, o drăguță, ca un paj. O servesc cum se cuvine și mai urc în cunetaj. Când, în razele de lună ce treceau printr-o perdea, ce să vezi, o doamnă brună în pantofi și pijama. Nu vă spun ce pijama. Este ea, de o lună întreagă de când umblu să-i vorbesc. Am recunoscut îndată chipul ei copilăresc. Soțul meu dus de acasă. Zice cu un glas merit. Și a rămas pe întâlnirii. Nu cumva ai un chibrit? Un chibrit, ce fericire. I-aș fi oferit oricum o cutie întreagă dacă nu făceam risipă în drum. Altă scară, cea din urmă, pe culoar, dar un zvon. Ce-i? Un drag de cameristă numai în combinezon? Mă oprește cu sfială, de nu sunteți prea grăbit, mă uitați de îndrănară, va juga. Ce? Un chibrit. Trebuie să-l dau cu altfel, asta scoate fumponos. Scot tot ce se buzunare, de necazi într-o pedos, n-am decât o gămălie, ce să-ți fac, îmi pare rău, nu știu dacă s-o aprinde. S-a aprins, norocul tău. Când în fine a ajuns odată în odaia mea, tablou. O amică, are cheie, m-a aștepta ca pune rău. De trei ceasuri stau în beznă ce ești nesferit, sunt grăzat de nervat, îți scoate fugă, am chibit. Îmi sare pe rău, muștarul și m-a prit, curat pe jur, ce se o fabrică de fosfor, sunt regie, monopol, a tine bunii pe servitor, chibrit, dracu, lăsă băia pe toate, nu mai am vrea, mi-i spărăvit. Topârceanu, mulțumesc. Trebuie să avem grijă cu chibritul și să nu ardem gazul de acum. Bun, singur pe drum, da? Eu mai am câteva din astea, am și poezii mai serioase, mi-am adus sobe, mi-am adus mapa cu poezioare. Dar să nu uităm că ne-am adunat să-ți cinstim poetul. Imediat vom reveni la Adrian Păunescu. Singur pe drum. Thank you.
sens ca să-i dai. Și te bazezi din toți numai pe tine, că doar pe tine te ai. E greu să adori pe nimeni, nu-i cu tine, greu e și să te trezești, să vii în fiecare zi acasă și doar tăcerea s-o într-adevăr, simt că mi se întâmplă lucruri frumoase de când i-am cunoscut și simt că aici se întâmplă ceva, este o altfel de, un alt fel de energie. S-a corectat. Și acolo sus, vedeți ce înseamnă? Încerc să unii ghicesc în cafea, alții ghicesc în contul bancar. Mă gândesc că acolo fiecare, de fapt, are puterea de a-și... schimba un pic destinul sau de a-și făuri. Este liberul arbitru pe care Dumnezeu ne-l lasă și am să vin imediat cu o poezie a lui Sovrescu care vorbește despre aceste alegeri pe care le facem în viață. Până la urmă suntem suma greșelilor pe care le facem. Spun eu, mă rog, o sumă care dă cu plus până la urmă. Știți că minus cu minus poate da plus la un moment dat. Tocmai de-aia vreau să vă citesc acea poezie a lui Sorescu și apoi ne întoarcem la Păunescu. Îi mulțumim lui David Goicovici care a stat lângă noi. Și acum am să vă anunț ceva. Mâine noi vom fi tot aici. Dacă n-aveți ce face pe seară, vă așteptăm la o cafea, la Karma, o cafea muzicală. Așa, neoficial. După această poezie am doi invitați. Sunt concetățenii de-a noastră, mi-au spus că și ei scriu poezie, am primit o carte, cântă la chitară și chiar mi-ar plăcea să-i ascultăm sau să-l ascult o piesă, două pe Domnul. Dar după această poezie a lui Sorescu. David are un album cu el, care se numește Ăsta eu. Este un album pe care ne-au zis pe amândoi, de fapt, nu doar pe el. Este un album de om mare, chiar dacă el este atât de mic. Ia să căutăm aici. Simetrie. Un atelierul de folc pe care îl fac, știți? Și poza.
nu pot să scriu despre tine cu mâna ta. Este un fel de a te păstra înaintea ochilor, prin imensul cadru de zăpadă. Ca un perete pe care schiază gândurile noastre de iad. Din fuga trenului ai zărit prin nămeți un vânător. A apărut un pic pușca întinsă, tocmai ochea un foc de zăpadă. O bubuitură și toată iarna s-a năruit din cer, îngropându-l în zăpadă. Copacii parcă plecaseră și ei să hăituiască bărăganul. Bărăgan, loc unde viscolește, așa se traduce din cumana. Nu, nu scuman, coman, dar așa mi-a spus prietenul turc, Iusuf. Iată-ne așadar pierduți în deșertul alb pe care, de fapt, l-ai și provocat. Ai dorit atâta să ningă, știi că fenomenul ține de concentrarea ta și te-ai concentrat prea mult. Acum nu se mai oprește. Roșeața din obraj colorează peisajul. Ai febră? Nu, dar vreau să colorez peisajul. Folosește rujul mai bine. Tu ești deținut într-un castel, pe o iarnă ca aceasta cu clopoței la fulgi, și eu să vin la tine într-o stanie trasă de cerchi. Să mă urc în ea ta, pe un surtur imens, să urc și să cobor pe ea lunecos, și iar să dau să mă castă și tu să-mi arunci niște tinte. Să ciupresc sloiul, urcându-mă, să-i dau pinte și să sar apoi sus cu o floare de gheață în mână. Unde este geamul? Să-ți plantez pe el această floare de gheață. O, ador florile de gheață, să zici. Unde ai găsit-o? Hai să ieșim puțin. Unde? Iar afară? Iar în zăpadă? Iar în tren? Iar vagonul neîncălzit? Eu sunt un om de interior. Pentru că sunt numai suflet și sufletul e de interior. Sunt un om de budoar, de stat între perne, printre cărți, printre rujuri. Tot ce emană căldură și inginitate. Pune-mă la o masă de restaurant cu 100 de înginjuri care se uită la mine și îngheț. N-am ce să spun. Parcă nu le mai cunoaște. Tu îmi citești începutul de enervare în freamătul genelor, al degetelor, în mișcarea de la colțul ochilor și... Hai să mergem, zic. Unde? În castel. Știu eu unul, dar să nu ajungem acolo decât cu o stanie trasă de cerchi. Tot în tren suntem? Tot. Marin Sorescu. Pentru că suntem nebuni, la zi legitim. Ce mai faci, ce mai zici, unde umărul doarmă, de atâta pustiu și de atâta frici, plouă cu tine, icoane, mă retrag să nu fiu prăbușit de uimire, pasul tău pustiu mă lovește în privire. Doi amanți cușiați de celeste nisori, în iubire damnați ca și zborul de ciori, în cămașă de forță cu nervii întinși, mă aprind ca o torță ce tu vrei să o stingi. În azilul acesta, ce ne este și pat, sfârșiată povestea cu nebunul amant. Dar din toate ce au fost, și din mine și tine, un spital de nebuni este ziua de mâine. Între vorbă și cor, poate fi să și fim, în final ca acord, un azil legitim. Pentru că mâine unii dintre noi, adică mai mulți dumneavoastră, veți merge la serviciu, pentru că eu personal am ajuns la acel echilibru în care nu trebuie să mai dau socoteală unor șefi uneori mai proști decât noi. Știți cum se spune? Nu suport să am șefi mai proști. Se întâmplă uneori să nu fii pe aceeași... Așa se spune, dar de fapt nu rezonez cu omul respectiv. Nu știu de ce. Eu nu mai dau socoteală nimănui. Dacă mă trezesc într-o dimineață și vreau să stau cu motanul 3 ore să ne jucăm, că am un motan, l-ați văzut pe Tutsu, pe Facebook, toată lumea știe, nu fac nimic, stau cu motanul. E, dumneavoastră trebuie să mergeți și la... Mai aveți și familii, vă așteaptă acasă. Și atunci vom mai cânta două piese și o poezie. Și ne revedem, dacă doriți, mâine, cu drag, suntem aici și vom cânta piese pe care nu le-am cântat în seara asta, vă promit. Și poate vom discuta și mai multe, nu neapărat de la artist la fan, ci de la om la om, pentru că până la urmă asta este important, să cunoști oamenii și dincolo de scenă. Și atunci, am să cânt întâi, nu-mi spune, pentru că n-am cântat în seara asta și trebuie cum și e și telefon peste moarte acolo. Este scris de Teodor Moraș. Bun, atunci facem așa. Am să cânt din nu-mi spune jumătate de piesă. Nu? Nu? Bun, n-am început bine. Atunci, trei, se vor. Nu-mi spune întâi. Muzica.
Redăm răsuflarea în pripă și lasăm speranța măcar. Nu-ntoarcem privirea în taină, nu spune nădejdea într-un pas. În fiece nasturi din haină, un fir de amintire a rămas. Întoarce privirea în taină, nu spune nădejdea într-un pas. În fiece nasturi din haină, un fir de amintire a rămas. Hai, fă-te comodă în fotoliu, frunta spre dinta, spre nu, renunță, te rog, la orgoliu. Așa cum îl cânt și acum, la început și la sfârșit, cu cele patru versuri, primele patru versuri din repetabila povară. Cine are părinți pe pământ în gând, așa a ajuns la domnul Păunescu piesa și a spus, a rugat-o pe Carmen Păunescu și ea și scrie și a dictat un refren, să cânte cu refrenul ăsta. Doamna Carmen Păunescu l-a dictat mamei mele de la București, cum îi spune o doamnă, o prietenă de familie foarte bună, i l-a dictat și prietenă de zeci de ani familia Păunescu. I l-a dictat și la mine a ajuns la a treia mână, cum ar fi, și în loc de cred că numărul lor este plus infinit, a apărut numele lor. Așa a ajuns la mine. Știți, telefonul fără fir, cum se întâmplă. Am înregistrat piața așa, i-am trimis-o și la un moment dat a spus, da, știu că la tine a ajuns din gură în gură, precum legendele populare. Și așa a apărut în varianta asta pe compilația scoasă de Jurnalul Național despre Cenacul Flacăra. Normal că am refăcut piesa și pe album, este așa cum trebuie. O găsiți și pe
Popas în alt cântec și bineînțeles și pe Adela Păunescu, pe care momentan nu l-am cu mine. Promit să vin cu el la dumneavoastră în dinți când voi avea încă un nou tiraj. Telefon peste moarte. Lumea numelor străine, mă simt și eu un străine. Iau telefonul lângă mine și n-am ce număr să formez. Trăiesc fără speranță drama, că neamul meu acum e frânt. Mi-e dor de tata și de mama, dar nu au număr la mormânt. Mi-e dor de tata și de mama, dar nu au număr la mormânt. Cine are părinți pe pământ, nu-n gând, mai aude și somn, ochii lumii plângând. Că am fost, că n-am fost, sau că suntem cumiți, astăzi îmbătrânim, ne dor de părinți. Și în necunoscut mă zbat. Îi sunt pe mama și pe tata, dar crucea sună ocupat. Au numere secrete parcă și aparatul n-are tot. Deodată aflu și pe sarcă, nici moartea n-are telefon. Deodată aflu și presarcă, nici moartea n-are telefon. Pot să fiu omul bun, fiul plin de virtuți, tot n-am unde să-i sun pe părinții pierduți. După cât mi-e de dor și la cum i-am iubit, cred că numărul lor este plus infinit. E dor de voi, părinți din moarte, cu lacrimi bine vă cuvânt. Și știu că ați plecat departe și n-aveți roaming sub pământ. Formez un număr oarecare, întreb precipitat de voi. Dar știu că mort e cel ce moare și nu mai vine înapoi. Știu că moarte cel ce moare și nu mai vine înapoi. Pot să fiu omul bun, fiul plin de virtuți, tot n-am unde să-i sun pe părinții pierduți. După cât mi-e de dor și la cum i-am iubit, cred că numărul lor este plus infinit. Atâta timp încoace vă chem și-n visuri să vă ascult, dar iarba pe morminte tace cu număr de sfințat de bun. Și dacă o să ține minte, probabil când o fi să mor, am să vă caut în morminte.
Dintr-o număr interior am să vă caut în morminte. Dintr-o număr de interior, cine are părinți pe pământ nu în gând, mai aude și somn ochii lumii plângând. Că am fost, că n-am fost, sau că suntem cuminți, astăzi îmbătrânim de dor de părinți. Cine are părinți pe pământ nu în gând, mai aude și somn ochii lumii plângând. Că am fost, că n-am fost, sau că suntem cuminți, astăzi îmbătrânim de dor de părinți. Astăzi îmbătrânim de dor de părinți. Astăzi îmbătrânim. Eu nu fac decât să descui ce au în magazin, au închis în suflet. Și dacă trebuie să plângi, atunci înseamnă că chiar trebuia să plângi. Că era piesa mea sau că era piesa lui cuiva, cred că fiecare dintre noi are acolo un buton pe care când îl atingi, haide să vă povestesc și am pățit asta de alb, apropo de butoane pe care le atingi. Citim de când eram mic, nu vă sprijiniți de ușile din tren, da? Știm cu toți. Am mers la capătul trenului și am filmat în liniile cum ieșeau de sub tren, adică am lăsat trenul în urmă, spațiu. Am mai zis eu, da, da. Chestia aia, timpul este derivat, am spațiu acolo cu viteză, așa. Și mă fascina cum ieșea așa, parcă lăsam în urma noastră ceva. Știți, de multe ori, e bine să ne uităm înainte la ce facem, dar e bine să ne uităm și la ce lăsăm în urmă. Și fiind eu acolo în momentele mele și scriind ceva, stăteam rezemat de ușa din spate. Care, culmea, avea un buton din ăsta și am simțit-o cum se deschide, știți? În mers. Norocul meu că nu m-am sprijinit ca un talan, sau cum se spune, și doar o atingeam cu mâna. Am simțit și m-am tras. S-a deschis 20 de centimetri, destul cât să simt așa că... Wow! Și da, s-a închis la loc apoi. Așa că chiar nu vă sprijiniți de uși. Și în general e bine să vă sprijiniți pe oameni pe care îi simțiți aproape. Deși cineva spunea că echilibrul ne găsim în noi, noroc. Da. Eu vă mulțumesc că ați fost prezenți, prezente, sau prezenți voi, suflete. Un suflet, două suflete, la neutru. Da, nu? Da, un suflet, două, e la neutru. Dar sunteți niște frumoase și sper să ne mai vedem. Sunteți atât de aproape, n-am avut niciodată, mai spus atât, un public atât de aproape de mine și... În general, când sunt câțiva metri între mine și public, învăț pantofii celor din primele rânduri. Eu mă uit la pantofi. Pentru că nu mă pot uita în ochii oamenilor. Și acum evit și trec așa de la într-o parte la alta, mai surprind, mai punctez, mai... dar nu pot să mă uit în ochii pentru că mă pierd un pic. Și atunci sunteți atât de aproape că nici măcar nu mă pot uita la pantofi. Dar mă uit la sufletele voastre și asta cred că înseamnă foarte mult. Eternitatea bate în cor un cântec ce al înflori. Eternitatea bate în cor un cântec ce al înflori. Noi suntem karma, o epopee. Aici la noi, numai la noi, Dumnezeu e femeie. Noi suntem
de citirea din citire ce luminează ființa ta. La noi și durerea citește, cuvintele se schimbă în vii, povestea care te iubește. Noi sunt